Bă! Bă, la ce te gândești, bă? M-am despărțit de fosta, bă. Îți pare rău? Da, bă, îmi pare rău. Am luat un suc. 3 lei am dat pe el. 3 lei. Auzi, Alexandru, ești foarte frumoasă. Îmi place de tine. Și mi-e greu face de fată, îmi place. Și vreau să fiu cu tine. Ok, bine, dar îți dai seama că-s băiat, nu? A, da? Am pretenții. Tu ești mai bun decât actualul lui. O să găsești alta mai bună. Țâțe și cur. Pentru că tu ești cel mai bun om în viață, cel mai sexy, cel mai frumos. Doar că oamenii nu știu asta. Numai tu mă înțelegi, Dexter. Vrei? Ia. Bine. Viața e tristă. Păi ce ai făcut, mă, nene, mă? Te-ți mă dă tu să pe ăsta. Acum, vin preceni! Vin! Du-te, ciobane, luptă, ciobane! Du-te, ciobane, luptă, ciobane! Perval! Cam asta a fost pentru astăzi. Noi suntem 3 textile. Spicuiește. Ne vedem săptămâna viitoare. Ciao. Picuiește. Salut! Bă, hai să facem pe selfie final. Bă, crezi că e normal să țin hamsterul în borcan? Nu e normal. De ce nu? Uite ce bine stă. Dar tu nu nic. Gata, săracul are puțin spațiu. Puțin spațiu dacă fuge din căști.